Și atunci a ieșit o voce din mormânt și a spus, nu îndrăzni. Și i s-a arătat Sfântul Dimitrie și a spus să nu ia din moaștele lui. Dragii mei, iată că ne vedem iarăși. Vedeți în spatele meu, îi Biserica Mare a Schitului, închinată Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Vedeți aici Sfântul, călare pe cal, omorându-l pe Ilie, cum se povestește în viața lui. Deci, de ce am venit aici? Vedeți că aici e Biserica Mare a Schitului nostru. Deci, Schitul nostru e exact ca un sat. Are 17 chilii, fiecare chilie cu bisericuța ei. Dar în centru aici, cum ar fi în centrul satului a Schitului, avem Biserica Mare, la care ne adunăm în fiecare duminică și sărbători, de la toate chiliile aici. Și facem slujbele împreună aici. Și biserica asta e închinată Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Deci ocrotitorul Schitului nostru. De asta și Schitul se mai numește Schitul Lacu Sfântul Mare Mucenic Dimitrie. Ce vreau să vă spun? Pentru că se apropie sărbătoarea Sfântului, să vă spun câteva lucruri despre viața lui, chiar dacă mulți o cunoașteți. Deci Sfântul Mare Mucenic Dimitrie s-a născut în Tesalonic. Cum era numit la timpul ăla, în timpul vechi, mai ziceau Solun, tot de la Tesalonic spre scurtat. Și părinții lui erau din neam bun. Deci tatăl lui era voievodul Tesalonicului. Oameni înstăriți, dar oameni, în primul rând, cu frică de Dumnezeu, creștini, dar din cauza prigoanei la timpul ceala, că era în primele veacuri, când era prigoana până la împăratul Constantin cel Mare, când erau prigoniți creștinii de toți împărații vremii de atunci, își ascundea credința, și el și soția lui. În taină aveau o cameră ascunsă acolo, unde avea o icoană cu Mântuitorul, una cu Maica Domnului, împodobite frumos, și acolo își făceau rugăciunile în taină. Și dar o durere a lor așa era că nu aveau copii. Și atunci s-au rugat mult, s-au rugat la Maica Domnului, la Dumnezeu, să le dea și lor un copil. Și Dumnezeu le-a ascultat rugăciunile, văzând evlavia și credința lor. Și le-a dat un copil, pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie. L-a crescut așa cum trebuie, frumos, până un pic mai mărișor, să spunem așa, ca să poată înțelege, și atunci l-a luat și pe el, l-a dus în camera aceea și i-a spus, uite, care e adevăratul nostru Dumnezeu, uite care e viața noastră, uite adevărata viața noastră, nu ceea care o trăim. Și Sfântul Dimitrie, fiind foarte înțelept, așa, a crescut din mic cum trebuie, a înțeles toate și a primit cu mult drag credința creștină și a fost botezat și el. Ei, trecând timpul, crescând Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, făcându-și și el la vârsta, așa cum era în putere, cum se spune, a venit timpul și taică-su și maică s-au plecat la Domnul. Și atunci împăratul, știind că au un fiu foarte viteaz și în războaie și în toate așa, adică era și priceput, dar și înțelept, l-a chemat la el. Și i-a spus, era pe timpul Maximilian atunci, și i-a spus, zice, uite, zice, au plecat tatăl tău din lumea asta, dar zice, am aflat de tine că ești viteaz, că ești înțelept sau așa și vreau să iei în continuare conducerea Tesalonicului, să fii voievod a Tesalonicului. Și i-a dat în puternicire tot să conducă el Tesalonicul și i-a spus, du-te acolo și vezi să cauți să ucizi pe toți creștinii. Și a plecat Sfântul Mare Mucenic Dimitrie la Tesalonic. Dar nu a făcut ceea ce a spus împăratul. Chiar a început pe față să propovădească credința creștină și să întoarcă pe oameni la credință. Era ca un alt apostol pentru tesaloniceni. Și bineînțeles că, trecând timpul, s-au auzit și la împărat. Măi, uite, cel care l-ai trimis să prigonească pe creștini,
îi întoarce pe păgâni la Hristos. Zice, ce face el în Tesalonic? Și împăratul zice, las că o să mă încredințez eu, o să merg eu personal. Și trecând un timp, s-o întorcea de la un război, care l-avusese el cu barbarii prin Ivaș și era biruitor. Și vinea din cetate în cetate și făcea praznice să mulțumească zeilor, cum spunea el. Și o afla Sfântul Dimitrie că vine și la Tesalonic. Știa deja că împăratul știe de situația lui și avea un slujitor credincios, care tot creștin pe nume Lupu. Și l-a chemat și i-a încredințat toată averea și i-a spus, uite, te duci și o împarți toate la săraci. Că zice, eu mă pregătesc că vine împăratul. Și el s-a închis frumos în camera lui acolo și s-a pus pe rugăciune, pe post, să întărească duhovnicește, cum se spune. Iar slujitorul lui Lupu a început să împarte toată averea pe la săraci, pe unii, peste tot, ca să, că împărații înainte, dacă pe cineva îl luau și îl ucideau, cum se zice că e creștin, îi luau și averea. Și atunci, în felul ăsta, o încredințat averea în locul cel mai sigur în mâinile săracilor. Și bineînțeles, a venit împăratul, l-a chemat pe Sfântul Dimitrie și i-a spus, e adevărat ce se aude de tine, că uite ce se spune. Și atunci el a spus, da, împărate, e adevărat. Sunt creștin și îl mărturisesc pe Iisus Hristos, adevăratul Dumnezeu. Și spun și ție să nu te mai închini la bolovanii ăștia. Și s-a supărat împăratul și zice, luați-i brâul, dregătoria asta, cum era el de voievod, și băgați-l în închisoare. Avea aproape de palatul lui, de desubt, așa un fel de, ca de baie, cumva, o închisoare acolo. Și l-a închis acolo pe Sfântul Dimitrie. Că el acum vrea să-l îndeletnicească de jocuri. Prin toate cetățile prin mergea, avea un fel de jocuri, un fel de eptalon, zicea ceva, un fel de 7 lupte care treceau prin toate astea și biruia. Era, cum se zice, primea de la împărat diferite daruri. Și împăratul avea cu el totdeauna un slujitor care îl luase el de pe nu știu ce în țări barbare, care avea vreo 2 metri jumate și era voinic, puternic și nimeni nu putea să stea împotriva lui. Și ce făcea? Îi făcea un pod așa înalt la înălțime și în jurul lui sulițe, ascuțite în sus. Și pe podul ceala îl punea să lupte. Și ceala fiind puternic, toți care se lupta i-a apucat și arunca în sulițe. Și așa se bucura împăratul, dacă el era iubitor de sânge, de asta, așa. Și bineînțeles că care erau prins creștini erau aduși acolo și siliți să lupte cu lie. Și toți aruncați în sulițele cealea. Și era un tânăr la timpul ceala pe nume Nestor. Avea doar 20 de ani. Tânăr, frumos, așa luminos, din cauza că dacă trăia în rugăciuni, în post, și când a văzut el ce face Ilie, s-a aprins așa cu râvnă și cunoscându-l pe Sfântul Dimitrie, s-a dus la el în închisoare și a zis, Sfinte, te rog, binecuvintează-mă, roagă-te pentru mine să mă duc să mă lupt cu Ilie. Că zice, omoară o grămadă de creștini și nu mai pot răbda lucrul ăsta. Și atunci Sfântul Dimitrie l-a binecuvântat. Du-te, zice, pe Ilie vei birui și pe Hristos vei mărturisi. Și bineînțeles, s-a dus Nestor acolo și a strigat că și eu vreau să mă lupt cu Ilie. Când l-a văzut împăratul că era jumătate cât cealaltă, și ia vină încoace, măi tineri, da? Dacă ești amărât, ești sărac, hai că te îmbogățesc, nu te duci să te omoare ăsta, mi-e milă de tine. Mai degrabă vii și te bagă în armata mea aici, așa. Zice, nu împărate. Zice, eu vreau să mă lupt pe Ilie, sărac nu sunt, amărât nu sunt. Și atunci, zice, sunt creștin. Și când a auzit împăratul, atunci du-te să te omoare și pe tine. Și s-a dus acolo Nestor și când s-a dus, a făcut o cruce mare și a spus, Dumnezeul lui Dimitrie ajută-mi. Și când s-a dus la Ilie, cât era ăla din mare, l-a apucat așa în brațe, cum se spune, și l-a aruncat în sulițe din prima, fără prea multă luptă. Fai, ce s-a întristat împăratul, că era cel nebiruit de toți, cum zice, Ilie a lui, care ținea el și se mândrea peste tot. Și bineînțeles, o porunci repede să-l apuce pe Nestor și a spus, cu ce vrăj ai făcut asta, că pe Ilie nu putea nimeni să-l biruiască, ci cu nu cu vrăj, cu puterea lui Hristos. Și atunci împăratul, mai urlând, luați-o și tăiați-i capul și lui Nestor. Și după aceea a aflat împăratul că cumva Sfântul Dimitrie l-a binecuvântat pentru asta. Și a spus că duceți-vă la închisoare și omorâți-l. Dar între timp la Sfântul Dimitrie în închisoare
i s-a arătat și Hristos, l-a îmbărbătat și s-a arătat și un înger și a spus, nu-ți fie frică. Deci că te vei încununa și îl vei birui pe împărat. Și când au venit soldații la el, la porunca împăratului, să-l omoare cu sulițele. Și atunci el, când a văzut, a ridicat mâinile în sus și cum a venit, l-a însulițat prima dată, zice, tot în coastă, ca pe Mântuitorul. Și l-a omorât acolo și a dat sufletul în mâinile lui Hristos. Și bineînțeles, după aia împăratul și-a continuat drumul lui și creștinii au luat trupul, l-au îngropat a Sfântului Dimitrie și au început să facă multe minuni. Și bineînțeles că a trecut perioada asta a prigoanilor, s-a făcut o biserică pe mormântul lui și chiar era un boier mare, Leon, zice, din Iliria, din Iva, chiar citeam univa, zice, din părțile mai a noastre, din coace, așa, zice, piste Dunăre. Și o aflat el de minunile Sfântului Dimitrie și a venit și a poruncit să sape, să facă o biserică mai mare acolo. Și când o săpat, o găsit și moaștele Sfântului întregi și mirezmate, cu mir pe ele. Și atunci a făcut biserică mare acolo și a dorit să iei și el o parte din moaște. Și atunci a ieșit o voce din mormânt și a spus, nu îndrăzni. Și i s-a arătat Sfântul Dimitrie și a spus să nu ia din moaștele lui. Și atunci a luat doar o parte din ce avea, din veșmântul lui, din ceva din moaște, nu îndrăzni să s-a întors în partea lui, ne-o zice, și acolo a construit o biserică. Și după aceea, moaștele n-au fost scoase la închinare, cu cinste, adică toată lumea vinea cu evlavii, scoteau mireazmă, adică izvoreau și mir de multe ori, de sumprea lacra de mir, de asta e și numit Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir. Și chiar spune într-un loc că erau, odată fusese, cum zice, război cu bărbarii și printre robii care au luat erau și două tineri fecioare, care brodau foarte frumos. Și barbarul ceala, voievodul din țara aceea, când așa le-a luat, o să am aflat că la voi este în Dumnezeu Dimitrie. Vreau să faceți chipul lor să mi-l brodați pe o pânză. Zice, ca să mă închin și eu lui. Dar el o zice, știm pentru ce vrei. Vrei ca să-l brodem, să-l batjocorești. Dar să știi că el nu-i Dumnezeu. El e slujitor al lui Dumnezeu. Zice, dacă nu, zice, vă iau capitele dacă nu faceți și brodați chipul lui. Și atunci el, de frică, a început să brodeze, dar cu lacrimi și să rugau, Sfinte Dimitrie, iartă-ne, știm ce vrea să faci el, dar uite, ne frică pentru viața noastră. Și când a terminat el de brodat, exact în clipa aceea s-a arătat Sfântul Dimitrie, le-a luat și le-a adus în biserica lui din Tesalonic. Era toată lumea, că era ziua Sfântului atunci, toată lumea la priveghere, la slujbă, și deodată au apărut fecioarele în mijlocul bisericii cu pânza aia mare la care brodase ele atâta timp. Și toți s-au minunat și ele când și-au dat seama că au fost într-o clipeală de ochi, deci nu știau ce s-a întâmplat cu ele. Când au înțeles minunea, a început să-l slăvească pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie și să povestească la toți lucrurile astea. Și tot acolo, în asta zice că era un slujitor la moaștele lui, pe nume Onisifor. Și ăsta o leacă era mai așa, putem spune, tot era prins de o patimă. Când aduceau oameni lumânări mai multe și le puneau acolo, ce făcea? Lua din lumânări și le punea deoparte. Și după aceea le vindea, ca să facă și el un câștig așa. Și atunci, odată, când s-a dus la Sfântul Dimitrie, acolo la moaște să iei lumânări, s-a auzit o voce și i-a spus, zice, să nu mai faci ceea ce faci. Dar el nu a băgat în seamă, o continua să facă. Și atunci l-a mostrat din nou Sfântul și a spus așa, și nu ți-am spus să nu mai faci asta? Și în momentul ăla a orbit. Și-a cerut iertare de la Sfânt, l-a găsit ceilalți, s-a spus public ce făcea el și-a cerut iertare de la Sfânt și s-a vindecat. Și în felul ăsta
l-a înțelepțit Sfântul Dimitrie și nu a mai făcut lucrurile astea. Da, deci Sfântul Dimitrie e un sfânt mare, un sfânt care putem spune împreună cu Sfântul Gheorghe din cei mai mari sfinți ai creștinismului, din mucenici, voievozi amândoi, deci în cinste mare au părăsit toate astea pentru Hristos, pentru cer. Au renunțat la toate bogățiile și la toată slava asta lumească. Mi-amintesc un lucru, că și noi având aici biserica în cinstea Sfântului Dimitrie, când am venit la început, în urmă cu aproape 30 de ani, era o ruină, tot schitul, cele 17 chilii de care v-am spus, erau ca o ruină. Deci îmi erau așa puțini în picioare, dar și alea, deci nu mai aveai nimic ce alege din ele. Iar biserica mare de aici ploua prin ea, pinăuntru cădea tencheala de pipăreți, era strănile putride, deci era, putem spune, un dezastru în biserică, o umezeală. Noi făceam slujba aici, dar numai noi știm cum o scoteam la capăt. Aveam o sobiță în mijlocul bisericii și acolo stăteam iarna în jurul ei, cum se zice, să ne încălzim un pic, că restul era umezeală și așa făceam slujbele. Și știu că am ajuns la Ochilii, la Danilei, să zice, univa la Catunache, acolo, unde erau cei mai vestiți cântăreți și erau și pictori acolo, părinții. Și era Părintele Daniel acolo și am trecut pe la el, împreună cu un părinte de aici din Schid, și am povestit noi situația din Schid, cum era atunci, că eram câțiva adunați la o singură chilie, așa, și-a zis el, zice, acolo aveți biserica mare în cinstea Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Zice, nu vă lasă el. Maica Domnului și cu Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, zice, o să fac o minune și o să reface toată biserica și Schidul. Deci vine el călare pe calul lui, așa spunea el, și o să fac el rânduială acolo. Și într-adevăr vedem în timp că a ajutat Sfântul Dimitrie, biserica s-a refăcut toată și înăuntru, tot așa, iar chiliile sunt 17 chilii în cadrul Schidului aici, sub ocrotirea Maicii Domnului și a Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Și pentru că se apropie sărbătoarea lui, cei care puteți ajunge la Tesalonic, e lucru mare și acolo, că acolo se prăznuiește cu cinste mare, se face priveghere, așa, chiar de fapt cu o săptămână înainte să încep privegherile în fiecare seară acolo la Sfânt, se fac slujbe, se fac, chiar în Atena au un obicei, cu vreo 2 săptămâni înainte încep dimitriadele, să zicem, fiecare seară, în afară de rugăciuni, fac omilie, adică cheamă câte un părinte duhovnicesc și le vorbește, să adună lumea. Și timp de 2 săptămâni, poate mai mult, fac dimitriadele astea. Deci cumva le-au la mare cinste pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie. Și de asta să vă rugați la el că vă ajută mult. Și plus la noi în țară, chiar a doua zi după Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, e Sfântul Cuvios Dimitrie Basarabov, care la București are Sfintele Moaște și atâta lume merge acolo să se închine. Deci e cumva o dublu sărbătoare. Și Sfântul Mare Mucenic Dimitrie Izvorătorul de Mir și Cuviosul Dimitrie Basarabov, care puteți și acolo să mergeți la București și să luați binecuvântarea Cuviosului Dimitrie Basarabov. Să ne ajute Maica Domnului și Sfinții care sunt prietenii lui Dumnezeu și mijlocitorii noștri, Sfântul Mare Mucenic Dimitrie și Sfântul Cuvios Dimitrie Basarabov. Doamne ajută!